Fii atent, primul test, să vedem acum. Ia să vedem. Logic al meu. Mai ții minte primul sărut cu Larisa? Da. Ți-l spun? Da. I-am spus să mă bucur pe obraz și am întors... Ale noastre, golănești. Da. Era da. Mici. Dar pentru mine a fost așa, șocant. Nu mă așteptam. Tu ești gelos? Da, normal. Atâta timp vrei cât iubești... Vrei să-ți răspund eu aici? Foarte gelos. Nu, atâta timp cât iubești o persoană, mi se pare ceva normal să fii, să fii gelos. Da, așa după mintea ta, că e băiat drăguț, așa, golănaș, e ce trebuie. Crezi că am mai călcat așa? Ai fost prins în offside, că e fotbalist, a fost fotbalist. Că am mai călcat strâmb. Crezi, nu știu, așa după am mintea ta. Am fost fundaș dreaptă, de-am avut oportunitatea să ajung în offside. Era greu, rezultatul, corect. De călcat strâmb, într-o oarecare măsură a călcat strâmb la un moment dat. Am mai povestit asta într-un podcast. Dar n-a călcat atât de strâmb încât să nu pot să mai iert. A fost acolo în punctul de a... Pun pariu că a dat și el un like, că acum iau apărarea. Nu, a trimis mesaje și ne-au scris fetele înapoi. Ai căutat vreodată în telefonul lui? Da, ai răspuns, deja ai zis. Deci, nici măcar nu trebuie să-mi pui întrebarea asta, că ia, se citește în ochi. Da! Acum mai cauți în telefonul lui? Da. Tu, dragul meu, logică? Nu. A, deci... Aici a picat testul. Opa! De ce zici nu? Mormă de ei. Cum poți să zici că nu? Oh, poate uneori așa, odată cum la... poate uneori? Păi nici eu nu-ți mai zile. Caut în fiecare zi cum căutam înainte. Ai dat vreodată în Alexandru o gică? Adică? Ai dat vreo palmă? Vreun șut? Vreun topor? Da. Nu mi-ți că spun eu după. Da! Da! Cuțitul? M-a luat capul. Ai mințit în sec octav! Mi-am pus așa cuțitul și... Dar serioasă și cu nervi da. Și... Deci a fost atunci, deci a fost pentru prima oară cum a speriat. Mormă de voi, deci, da. Dar de ce? Tot pe înșelat pe asta, credeai da. Tu, nu? Am deschis ușa, am scos cuțitul. Mexican. Este omor. Da. Este din neam omor. Cu cuțitul. S-a speriat băiatul ăla de la telefon.